dragi români, vă spun și eu Adi Sabadă și mă bucur că sunt alături de dumneavoastră în seara aceasta, aici în Chicago, unde am petrecut două zile minunate la Sâmbra Oilor, datorită domnului Octavian Cojan și domnul Constantin Ilinescu, care ne-a chemat să petrecem împreună aici la Sâmbra Oilor. Un eveniment frumos care se petrece atât în Maramureș cât și în satul mare, când ciobanii se string și adună laptele, merg, mulg oile, după care le trimit în munte și află cantitatea de lapte care o să o primească în toamnă când o să se întoarcă oile. Și atunci ei în cinstea asta petrec și totodată acest eveniment îl petrec și românii noștri de aici din Chicago. Bună seara, vă spun și eu. Mă bucur nespus de mult și eu că am ajuns aici la Chicago alături de colegul meu și ceilalți colegi ai noștri de trupă. Ne-am simțit foarte bine, cum a spus și Adi, două zile minunate am petrecut aici. De fapt, am petrecut mai multe zile, dar am avut două zile în care am avut spectacol și am întâlnit oameni deosebiți. Oameni minunați, oameni uniți. Le mulțumim din suflet tuturor organizatorilor, în special domnului Tavi Cojan și domnului Ilinescu Constantin. Să știți că avem o impresie foarte, foarte bună despre America. Suntem de prima dată aici, datorită faptului că am avut ocazia sau am fost prinși cu diferite evenimente și acum am reușit să fim alături de românii noștri dragi, da, care ne-au chemat, bineînțeles. Da, și eu sunt pentru prima dată. Mă bucur că am ajuns aici pe meleagurile acestea, să zicem așa. Ne-am făcut foarte mulți prieteni, cunoștințe. Să sperăm că o să ne întoarcem cât de curând.